Mama, zi! Hei, care-i supărarea? Zi, mami, zi! Povestește, mama, așa, mama. Hai, zi! Hai, buzatule, zi! Hai, Pischi! Pischi? Oh! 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 Hai, mama! Mami? Mami? Nu mai zici nimic? Gata? Ai muțit? Ai văzut camera și gata? Hai, hai! Come on! Gata, mama? Te-ai speriat, iubitul meu. Dar zi și tu ceva. Hai. Tu ai rămas cu ochii în camera asta? Mama. Hai, arată-mi. Arată că știi să vorbești. Hai, unghiuță. Buzățilă. Albăstrelul. Mama, zi ceva. Dacă nu închid și te pun la somn. Deci? Așa? Mai departe? Ce mai știi? Ce-i, mama? Dar nu vreau să plângi, mami. Mai bine așa? Zi, mama. Zi. Te ascult, sunt aici. Hai. Dar ce-i cu tine? Aici sunt, mama, te țin de mână. Nu-ți fie teamă. Hai, povestește cum a fost afară, cum am dormit noi, cum ne-a plimbat mama în Horeb. Da, mami. Vrei să o atingi tu, asta e problema ta. Ce, mama? Hai să